Bine ați revenit, dragi prieteni! Suntem la ultima parte a conferinței noastre de astăzi și la un workshop foarte, foarte valoros. Pe Polina Țercasova am întâlnit-o în timp ce spuneam povești în cadrul World Storytelling Cafe, o platformă pe care John Rowe, un alt povestitor care a fost anul trecut la noi în conferință, a venit în Arad și el a lansat această platformă de povestitori și de povești la perioada pandemiei și realmente oamenii au putut să intre online să asculte povești pentru adulți, pentru copii și totul a fost gratuit. Și am participat și eu ca povestitor român și acolo am întâlnit-o în sesiune de povești pe Polina, care este minunată, este estoniancă, dar cu rădăcini rusești. Este un om care călătorește în lumea întreagă. Ne-am întâlnit realmente acum 2 ani în festivalul din Marrakech, din Maroc, care este iarăși o nebunie de festival și se numește chiar așa World Storytelling Cafe Festival și atunci am cunoscut-o și față către față. Este o bucurie pentru noi să o avem aici și nădăjduiesc din toată inima să vă inspire, să vă simțiți mai bogați și inspirați după acest workshop, așa cum a fost după fiecare experiență, după fiecare povestitor valoros pe care l-am avut în acest festival. I will translate, if it's okay for you. Yes, trust you. So, Polina Țercasova. There you go. Yes. Okay. Thank you. Thank you. So, hello, and I'm very happy to be here. This is my first time in Romania, and of course, the first time in Arad. So, I'm very grateful for the invitation and for this wonderful organization of this festival. Thank you so much. There's so many amazing people working behind the scenes, so it's just, you're lucky to have them here. I think Arad can become the new capital of storytelling. Actually, it is. It is. E foarte bucuroasă să fie lângă noi și ne mulțumește pentru căldura primirii și a găzduirii și, într-adevăr, suntem o echipă în spate care ne străduim să facem să fie bine și chiar și Polina simte că Aradul realmente, iată, este o capitală a poveștilor. Now, in my work and in my life, I have 3 main interests, like the 3 whales that are holding my world together. În viața ei are 3 piloni pe care își construiește viața. Yeah, like the whales, yeah? Whales. You know the story of the world, that the world is kept on the back of 3 whales, the big fish. Oh, didn't know that story. I'll tell you later. Yes. Yeah, so one of the whales is storytelling. Și primul pilon, practic, e arta povestirii. The second whale is music. Al doilea este muzica. Especially folk music and early music. Și special muzica tradițională veche. And my third whale is cultural anthropology. Și al treilea este antropologia și multiculturalitatea. And this is what I have been teaching at the University of Tallinn. Asta și predă, de fapt, ca profesor universitar în Tallinn. So a long time ago it was full time, now it's just separate courses. Înainte preda full time și acum sunt doar cursuri pe care le ține. So now I'm only doing storytelling. Realmente asta face și câștigă existența din storytelling. And this brought me to research how storytelling was done, what were the genres and different styles of storytelling. Și asta a făcut, combinația aceasta a făcut-o să găsească din ce e făcută arta povestirii și cum s-au construit de-a lungul timpului povestea și această artă de oral. And I found out that in so many cultures, the storytellers traditionally were the musicians as well. Și asta a descoperit că de-a lungul timpului în culturile vechi cumva muzicienii sunt cei care erau și povestitori. They could also be jugglers, but I don't know how to juggle. Unii erau și, sigur, jongleri sau făceau tot felul de jocuri de genul acesta care să cucerească publicul. For example, the storytellers from Tiva. Deci povestitorii din Tiva. Yeah, Tiva, it's close to Altai, region Altai, the Altai Mountains, close to Kazakh region, but the part of Russia. Deci în zona kazacă a Rusiei, în munții Altai, e acolo o comunitate. They had the akun. The people, the storytellers were called the akun. Povestitorii se numesc akun. They would play a dombra with 2 strings. Cântau în timp ce spuneau povești la un instrument muzical cu corzi, cu 2 corzi. And they would sing their stories, their epic stories. Și cântau poveștile, erau epopei. Using the throat singing. Și foloseau corzile vocale pentru asta. Erau niște sunete care se creau cu corzile vocale. I don't do it. Nici asta nu facem.
And I have a friend who is a festival organizer for the Akın in Tuba. Și există realmente un festival pentru acest tip de povestitori, Akın, în Tiva. And once he was complaining to me. Și într-o zi mi s-a plâns. He told me, Și a spus, you see, this tradition is going to die out. tradiția asta, din păcate, începe să moară. Traditionally, our Akuns could sit and play and recite the epic for 18 hours. În mod tradițional, acânii aceștia puteau să stea, să cânte și să spună povești pentru 18 ore în non-stop. Without drinking or eating. Fără să bea nimic, fără să mănânce nimic. But now he said, the new Akun, Dar acum noi, povestitori de genul acesta, the youngest, tinerii, they can only play for 12 hours. nu pot cânta sau nu pot spune povești decât pentru 12 ore. The tradition is going to die out. E clar, tradiția moare. Or, for example, in many parts of Africa, especially in the sub-Saharan Africa, there is a tradition of griots. The storytellers were called the griots. În Africa, grioți se numesc povestitorii tradiționali. Yeah, they would play the kora, which is a huge harp made from a pumpkin, the local pumpkin or calabash. Ei, în timp ce spun povești, folosesc instrumente muzicale, se numește what is it called? Kora. Cora, da, e un fel de harpă, dar de fapt e făcută deci cutia de rezonanță e făcută dintr-un dobleac pe care sunt agățate aceste corzi. So I wanted to bring it with me, but the customs at the airport took it away. Da, și-ar fi adus acest instrument pentru că îl are, dar ar fi a fost lăsat. It's too big. They say it's dangerous. It's a weapon. Oh, ok. E considerat o armă, deci nu. Or the bards of Ireland, they would play the Irish harp and tell stories and sing. În nordul Europei, da, barzi erau cei care cântau la instrument și spuneau povești cântate. Yeah. In Estonia, our storytellers used to play the kannel. În Estonia se folosește acest instrument tradițional. The stringed instruments that you can easily play, and I'm going to play it this evening at the night concert. So please come, please join us there, and I'm going to play there. But it's a beautiful instrument that allows you to talk and to play at the same time. Tipul acesta de instrumente cu corzi, tradițional în Estonia, pe care îl va și folosi de seară la spectacol, așa că veniți să o vedeți. E un tip de instrument care permite să cânți și în același timp să spui povestea. You can't do it with the flute. Nu poți face chestia asta cu un instrument de suflat. Yes. Cum ar fi flautul. Yeah. So I was researching this tradition of a storyteller being also a musician. Așa că am făcut cercetare pe domeniul acesta de povestitori care erau și muzicieni. And I found that any person interested in sounds and who is curious about sounds and who can listen carefully can create the story with music and with sounds. Și ce am descoperit este că orice om care e interesat de sunete și de muzicalitate poate să dezvolte zona aceasta și să fie un bun povestitor. Yeah. So afterwards I was doing many audiobooks. So I have published 5 audiobooks, and the 6th audiobook is going to be published this December. De-a lungul timpului a publicat 5 audiobook-uri și al 6-lea va fi publicat acum în decembrie. Where I tell stories and play music. Unde asta și face. De fapt e un povestitor complet, spune povești și cântă muzică. The first 4 audiobooks are available on YouTube on my channel. Primele 4 chiar sunt disponibile pe canalul ei de YouTube. For free, but only 2 first audiobooks were translated. I translated them into English. Sunt gratuite, cred că o să punem și noi linkul imediat și pentru cei de care ne urmăresc. Doar primele 2 sunt traduse în engleză. Yes, only 2. Doar primele 2 sunt traduse în engleză, celelalte sunt în estoniană. Estonian and Russian. În limba estoniană și în rusă. So I hope to translate the others as well. Sper pe viitor să poată să traducă celelalte. But I have several video stories in my YouTube also in English, so you're welcome. Căutați pe YouTube, o găsiți, pentru că sunt foarte multe videouri cu Polina. Yes, and so today I think that we're going to do some exercises and just try to find out what are the opportunities that we can use with sounds and with music. Așa că o să ne jucăm astăzi puțin cu sunetele cu muzica și să vedem ce șansă, ce ofertă ne dă de fapt muzica pentru a folosi povestea. I'm going to tell you a very short story in the beginning. Vom spune o poveste acum la început. I'm just going to improvise it. I haven't been telling it in English for years and years and years. Deci o voi improviza pentru că n-am mai spus în engleză de foarte, foarte mulți ani. Yeah, and I can never go according to my plan because whenever I have a thought, I always improvise. We'll improvise. Yeah. And this is a Chinese story. So what you can now
like see and maybe try to pay attention is that I'm going to use several musical instruments with which I have here. Later you will all be able to try them, to look at them, and maybe to explore them more. But at the moment I don't know yet. I haven't planned this music before, so I haven't rehearsed this story with the musical instruments. Asta este o poveste tradițională din China pe care o să ascultați și o să folosească tot felul de instrumente muzicale pe care le are. Apoi le veți putea vedea, să le puteți și testa. But I know what my musical instruments are capable of. Dar știe ce potențial are fiecare instrument, sigur. So whenever I'm telling any story, I can use one or the other. Și ori de câte ori spune poveste, poate să folosească una, două sau mai multe dintre ele. And all of them are very simple. So here I have the simplest instruments, which are very intuitive, that you don't have to learn for many years, like a violin. Da. Deci asta ideea că sunt instrumente de percuție, de fapt, care se pot folosi foarte ușor și pe intuiție. Asta înseamnă că oricine poate să aibă acces la ele, cât timp vă dotați cu niște instrumente de genul acesta, da? De percuție pur și simplu, și atunci puteți să le folosiți. So this is a story from China. Asta este povestea din China. Long ago, Cu mult timp în urmă, by the side of a great river, pe marginea unui râu, there was a small village. era un orășel, un sat. And at that time, there was a special occupation for people, the work of a water carrier. Și pe atunci era o meserie foarte specifică pentru oamenii din zona aceea, să care apa. So one peasant, one farmer, he was a water carrier. Și acest săran, care era un purtător de apă, căra apa, He had two big jars, clay jars. avea două vase mari de lut. One of them was perfect. Unul era perfect New și new one. new one, și new nou. one, flawless. Era pur și simplu perfect. It never dropped a single drop of water. Niciodată nu scăpa nici măcar un strop de apă. And the other jar, another clay jar, was cracked one. Și celălalt era puțin crăpat. Long time ago, this clay jar suddenly fell on the ground, Cu mult timp în urmă, acest vas căzuse pe jos and a crack appeared. și o crăpătură a apărut. And since then, water dripped all the time out of this jar. Și de atunci mereu cădeau strop și strop de apă prin acea crăpătură. So the farmer could never bring all the water up to the village. Așa că cărătorul nostru de apă niciodată nu putea să aducă cu vasul acela toată apa în sat. This jar was always half empty at the end of the road. Vasul ăsta mereu era jumătate gol până la finalul drumului. But the farmer still continued keeping and using this jar. Dar el continua să le folosească pe amândouă. And once when the farmer was by the water, by the river, Și odată pe când era pe malul râului, the great river of Yangtze, marele râu Yangtze, and he was just pouring water into one of the jars, și pur și simplu lua apă într-unul din vase, the second jar suddenly spoke. al doilea vas a început să vorbească deodată. My dear owner, my dear master, why do you need me? Vasul a spus: stăpânul meu, de ce ai nevoie de mine? I am cracked. Sunt crăpat, I am broken. sunt rupt, The water keeps coming out of me. apa tot curge din mine. I can never bring all of the water up to the village. Nu pot niciodată să aduc toată apa înapoi în sat. Why do you need me? De ce ai nevoie de mine? And the farmer, he just smiled. Dar țăranul a zâmbit And he told the cracked jar. și i-a zis așa. By the way, he didn't even feel strange that he was talking to a jar. Bineînțeles că nu era ciudat să vorbească cu un vas. And he said, you know, my dear, Știi, dragul meu, I have a special task for you. am o sarcină foarte importantă pentru Now we will be going up the hill to the village. Vom urca înapoi pe deal spre sat And please look at the right side of the road și te rog să te uiți în partea dreaptă a drumului and tell me what you will see there. și să-mi spui ce vezi. And the farmer, he placed two jars on both of his elbows.
și și-a luat vasele amândouă, le-a pus pe umeri și a plecat. The cracked jar on the right elbow, Vasul crăpat pe umărul drept, the flawless on the other side. cel perfect pe umărul stâng. And he started climbing up the hill. Și a început să urce pe deal. And the cracked jar, Și vasul crăpat he looked on the right side, s-a uitat în dreapta, on the right side, dreapta, on the right side, dreapta, on the right side, dreapta but he saw nothing. și n-a văzut nimic. And when they were in the village, Și când au ajuns în sat, the cracked jar asked the master, vasul crăpat a întrebat stăpânul. I didn't see nothing there. N-am văzut absolut nimic. What should I have seen there? Ce-ar fi trebuit să văd? It was just so ordinary. Era normal. Plants, Plante, grass, iarbă, some flowers here and there. unele flori pe aici pe acolo. Nothing special. Absolut nimic special. What? Did you want to see me? Ce-ar fi trebuit să văd? So the farmer said, don't worry, just a moment. Now we will be going back towards the river. Și țăranul i-a spus, nu te tulbura. And- Acum vom coborî la râu. And now please look on the other side of the road, Acum să te uiți pe partea cealaltă a râului. on the left side of the road. În partea stângă a drumului. And later tell me, what did you see there? Și să-mi spune apoi ce ai văzut. And the farmer, he placed both jars on his elbows. Și și-a pus înapoi vasul Sorry, pe umeri. shoulders. These are shoulders. Yes. These are shoulders. Shoulders, yes. Elbows are here. And he started walking down the hill. Și a început să coboare. And the jar, the cracked jar, Și vasul crăpat looked on the left s-a uitat în stânga, and on the left în stânga, and on the left în stânga, and on the left în stânga. and saw nothing. Și n-a văzut nimic. And when they were both by the side of the great river Yangtze, Și când au ajuns înapoi pe malul râului cel mare, Yangtze, the cracked jar started to cry, vasul crăpat a început să plângă, big tears cu lacrimi mari, flowing across his clay cheeks, care îi curgeau pe obrajii de lut, his cracked cheeks, obrajii lui crăpați. saying, I'm sorry, master, I didn't see there anything. Îmi pare rău, stăpâne, dar n-am văzut nimic. There was even no plants on the other side of the road. Aici nici măcar nu erau plante pe marginea drumului. And the farmer said, Și el a zis, hei, you see, my dear, vezi, dragul meu, on the right side of the road is exactly the right side where I keep you when I'm going with you up to the hill. pe partea dreaptă a drumului, e pe partea pe care te țin pe tine când urc înapoi cu apă înspre sat. Water drips out Apa curge and it waters the plants on this side of the road. și hrănește plantele pe marginea drumului. And all these beautiful flowers grow here thanks to you. Și toate aceste plante și flori frumoase cresc mulțumită ție. I look at these plants. Mă uit la ele, I love them. le iubesc And I gain my strength from them. și îmi iau puterea de la ele. And on the other side of the road, where I carry the best, flawless jar, Și pe partea cealaltă a drumului, unde pun, bineînțeles, pe umăr vasul perfect, intact, there are no plants. nu sunt plante, Nothing grows there. nimic nu crește acolo. So the farmer said, Așa că a zis, I need you. am nevoie de tine. I need you because even though there may be cracks inside of you, Am nevoie de tine pentru că și dacă sunt crăpături în tine, and even though you can never hold all of your water, și chiar dacă nu ești perfect și nu poți să duci toată apa, please keep in mind ține minte that there is always someone că e întotdeauna cineva who needs you. care va avea nevoie de tine. So this is the story that I try to incorporate different sounds that were just, very easy for me to reach with one hand without even standing, without moving much around. So it was a very kind of story that I could stay in my place and just use the sounds. Este tipul de poveste care permite să folosească, stând pe scaun, diferite instrumente ca să creeze atmosfera și care poate să fie foarte ușor întrebuințate, improvizate pur și simplu. And now let's go to our workshop. Să ne întoarcem la treabă. And the first thing that I would like to explore with you
No, you can say no. The first thing I would like to explore with you Primul lucru pe care să-l facem, is rhythm. o să vorbim despre ritm. Everywhere around us there are rhythms. Mereu în jurul nostru, peste tot, este ritm. Inside of our bodies there are rhythms. În noi există ritm, The rhythm of our heart, ritmul inimii, the rhythms that are blessing women's lives. ritmurile care binecuvântează Yeah, a woman. woman. Yeah, a woman. Every woman Viața unei knows femei. about rhythms. There are cycles, there are rhythms. Sunt ritmuri pe care le avem în cicluri de ritmice pe care le trăim în Just viața noastră. like the cycles of our beautiful planet. Ca și ciclurile care sunt ale planetei, inclusiv planeta are ritmul său. The rhythms and the seasons changing. Ritmul anotimpurile care se schimbă. Just like the rhythm and the cycles of our life when we grow older and then we Există un ritm grow inclusiv smaller. al ciclului vieții noastre. Creștem și murim. So I believe that most of the rhythms, and actually rhythms comes from our bodies. De fapt, toate ritmurile, zice ea, vin din corpul nostru. And we can always explore the rhythms Mereu putem să explorăm aceste ritmuri and the rhythms of different stories. și ritmurile fiecărui povești în parte. So every time you take a new story that you'd like to tell to your students, your children, Ori de câte ori ați o poveste pe care vreți să o spuneți elevilor, take some time to work on it. luați-vă un timp ca să lucrați pe ea. Ask yourself, what could be the rhythm of this story? Întrebați-vă care este scopul acestei povești. With some stories, Ritmul acestei povești. with some stories you want to be really very energetic and go up, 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 up. Cu unele vrei să fii foarte în energie, With some stories you want to be very smooth and slow. cu altele vrei să fii foarte fin și foarte fin. But one thing which always works Dar ceva ce întotdeauna funcționează, is breaking the rhythm. ruperea de ritm. And this is one of the tools that storytellers have been always using, the break of the rhythm. And this is now very much used and taken over by the film industry, and even the contests, different contests like this famous contests like song contests and many other things. E o tehnică folosită foarte des astăzi pe care o foloseau vechii povestitori, ruperea de ritm. Astăzi e preluată din arta tradițională, artei povestirii, folosită în filme, folosită în show-uri, în competiții de tot felul. Ruperea ritmului e cea care practic captează atenția. So just like in the story that I told you, at first I started very smoothly with some very smooth instruments, and suddenly, these things appeared, making lots of noise, making strong rhythm. It was surprising, but for me it signified the work that the farmer is doing while he's going up the hill with 2 full jars. Deci asta a făcut și ea, de exemplu, a început foarte fin și foarte fluid toată povestea la început, folosind anumite instrumente care introduc atmosfera și a rupt atmosfera cu un instrument foarte ciudat care ca și cum e ca nu ca în perete, da? Care captează atenția. Dar sunt două lucruri pe care le face ea, tehnic ca și povestitor și în arta ei ca și artist creează o atmosferă diferită, înțelegeți? Sunt două lucruri paralele. And this helps you to wake up. So let's now stand up, please, and form one big circle. Facem un cerc. One big circle. You can come also closer. Yes, great. Now, please come here to the circle. Now we are going to do one exercise with rhythm. We will be sharing the rhythm. So I will explain it. The first thing is that when I'm going to clap, I'm passing you the clap, and we'll try to keep the same rhythm. So if I would do it for everyone, it would be like I clap, and you clap, and you, then you, and you, and you. Deci stăm în cerc și pornește un impuls printr-o bătaie de palme și care se duce mai departe, pe rând, în tot cercul. And now let's try to keep the rhythm as right as possible. Just without hurrying up, without slowing it down, try to feel which would be the rhythm of our group. Miza este să păstrăm ritmul, nu să încetinim sau să grăbim, ci să păstrăm ritmul grupului, să găsim ritmul grupului. If you catch the rhythm, you can a little bit even try to weave your body, or maybe tap a little bit with your hand and leg, so that you feel which rhythm will be appearing, so that
it will help you. But Dacă- let's try to keep it as Dacă vă flowing. ajută, puteți chiar și cu corpul să țineți ritmul. Dacă e un fel de plie din picioare, da, în așa fel încât să ține ritmul și cu toată corporalitatea noastră, e ok. Let's start with something slow. Începem simplu. Slow. Okay, now let's try to be more attentive, and we can even count. When inside of your head, try to count 1, 2, 3, 4. 1, 2, Adică 3, încercăm să numărăm 4. și în minte, dar în așa fel încât să miza ei nu să fac repede după colegul meu dinainte, ci să văd când e momentul meu de a intra. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Let's try to fit into this rhythm first. Hai să încercăm. Deja se grăbește. Thank you. Thank you. Now we will try a faster rhythm, and let's try to make it as fast as we can, passing on the clap. Yeah, let's do the second round. Now, sorry, thank you. And now, let's again pass this clap, pass the rhythm. But if you feel, try to break the rhythm, but do it very clearly. So if you may, now, maybe there are some people who will pass the clap, but maybe there is someone who decides to break the rhythm and who will make the pause and then clap. Okay. Whoever feels that he or she wants to break the rhythm, do it, but do it very clearly. If we are passing the clap very quickly, tack, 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 then someone who wants to break the rhythm should be really brave and say, and clap. Take this pause and clap. You will be the rhythm breaker. There can be many of them. There can be only a few of them. I don't know, whatever you feel. If you feel that you want to break the rhythm, do it. Deci ideea este prima dată mergem în varianta light. Încercăm să găsim. Asta poate să fie o chestie de durată, pentru că dacă facem la clasă treaba asta, ca să găsim un joc de bun de echipă, atunci e un joc de sincronizare, ca să găsim, durează mult, vedeți și la noi, până că n-am găsit ritmul, asta e adevărul. Și asta e o chestie de exercițiu, ceea ce e foarte fain la casă să-l faceți, până se face ritmul echipei. Varianta normală, pe 4 timpi. A doua tură e aceasta în care facem ceea ce a făcut Polina, adică merge pe rapid. Dar ideea este să aștepți să vină rândul tău. Nu să anticipezi, not all together, but one after the other. Asta e foarte important. Din nou e o chestie de echipă, da? Pe viteză. Și acum în varianta a treia pe care acum ne-o cere este cea în care mergem pe ritm rapid și cineva are curajul să oprească ritmul. Ce zicea înainte de ruperea de ritm, da? Dar trebuie să o facă foarte clar. Adică dacă toată lumea merge rapid, trebuie să fie o poziție mai evidentă ca oprit. Iar asta înseamnă și atenție distributivă, pentru că dacă ea a făcut treaba asta, eu nu o să continui mai departe. Trebuie să fiu atentă la ce îmi dă colegul. Asta contează foarte mult în echipă, să fim atenți la ce primim. I was just explaining Thank you. more to... Yeah, thank you. That's great. Thank you. So let's try it. Thank you. And now let's do it again. And when you're breaking the rhythm, make one step forward, make it really big, and then do your clap. Do your rhythm breaking clap. Whoever wants to do it. Să facă și mai clar cu un pas în față. Yeah. Okay.
Thank you so much. That was wonderful. It looks like a conversation, isn't it? Yes, it's very interesting. Now, as you see, the rhythms, they come from our body. They come from our body. După cum vedeți, ritmul vine din corpul nostru, da? Facem cu sunete cu corpul nostru. And I believe that we tell stories and we also play music with our bodies. Și cred că noi spunem povestea, nu? Și cântăm cu corpul nostru. Now we'll do another exercise and I just write it there that the second part will be the body. Al doilea important reper este corpul atunci când folosim muzicalitatea în poveste. Because when you're telling stories, Pentru că atunci când spunem povești, for your students, in the class, the children, pentru elevi, în clasă, în orice context, for that moment you need to become bigger. trebuie să devenim în clipa respectivă mai mari. Something should change inside of you Dimensiunile corpului nostru realmente se schimbă, ceva în corpul nostru se schimbă. so that you could really hold their attention. Ca să poți să le captezi cu adevărat atenția. Even without much of movements or much of jumping. Nu e chestie de a sări în sus, în jos, But you could be the storytellers who just keep their attention while just, standing still. poți să le captezi atenția doar stând nemișcat, pentru că, cum să vă spun, extinzi dimensiunea corpului tău, energia corpului tău. So I want to share one practice, one exercise that I like particularly. Și o să vă exprime printr-un exercițiu acum. You may use it later, you may explore it later, but this is something that I really love. Puteți să-l folosiți apoi, să-l explorați. Acum e ceva la care ea ține foarte mult. Now the first part, we will now soon just start walking in this room, just walking randomly. O să facem mișcare browniană. When you're walking, you can just either look down or look at other people, but not speaking, no speaking. Pe când ne mișcăm, ne uităm la ceilalți, ne putem uita în jos dacă vrem, dar nu vorbim între noi. Just walk randomly Doar ne mișcăm. in your own trajectories. Fiecare pe traiectoria asta încercând să nu ne lovim, da? Să nu avem... And when I will give you the signal, Și când ne dă semnalul acesta, then please come back and make the circle again. ne întoarcem înapoi în forma aceasta, exact în poziția pe care o avem acum. Okay? One thing that I forgot to ask you, is it okay if I take some pictures or photos of you? And please raise your hand who doesn't want to be Dacă e regulă să photographed. facă If I fotografii, take dacă vă some. deranjează lucrul acesta, dacă nu, să ne spuneți acum să ridicați mâna. Și de acasă nu aveți voie. Să ziceți nu. So now we can start. Let's just walk. Ok, pornim, da? Thank you. Come back, come back, come back. And one other thing, please now take a moment just to look at everybody and try to memorize how all people are looking, because after this exercise you may look a little bit different. Maybe. Încercați să ne uitați la semnalmentele celorlalți de lângă voi, pentru că după acest exercițiu o să ne uităm puțin diferit. I don't promise it, but we can experiment. Încercăm. So just look at everyone, just briefly. Thank you. And now what I would like to ask, you to do is just to close your eyes. Ne închidem ochii acum. And when you close your eyes, it's very safe because you don't know if other people are watching you or not. Și când ne închidem ochii, ne simțim într-o oarecare siguranță, pentru că nu știm dacă cei de lângă noi își țin ochii deschiși sau nu. Because your eyes are closed. Deci nimeni nu se simte văzut, pentru că fiecare are ochii închiși. And please follow some of the ideas that I would like you to discover. Și acum vrea să vă ghideze, să urmăriți niște idei. First of all, please find your feet. În primul rând, găsiți-vă picioarele, ancorați-vă în podea. Standing on the floor. Este. So feel them. Simțiți-le. And notice if one of the feet gets more weight than the other. Observați dacă depuneți mai multă greutate pe unul decât celălalt. And try to find the best position of your body so that your feet would be happy and stable. Încercați să găsiți poziția perfectă încât să vă simțiți echilibrați și să vă simțiți stabili, cu greutatea poziționată pe ambele picioare. Feel that your feet are strongly connected to the ground. Încercați să vă poziționați picioarele în așa fel încât să fie bine ancorate în pământ. Please find your knees.
Găsiți-vă genunchii, duceți atenția în punctul acela al genunchilor. Please check if they're locked, and if they're locked, just please unlock them and make them comfortable and relaxed. Verificați dacă sunt încordați și încercați să relaxați. Faceți lucrul acesta, mișcați puțin genunchii. Now please find your hips Găsiți-vă acum șoldurile, duceți atenția în punctul respectiv and also try to relax them, și încercați să relaxați, keeping your body straight. ținând corpul drept. You can feel, if you want to a little bit move towards the left or the right, Ne putem just mișca puțin, to find the best position where your hips are happy. atâta timp cât găsim poziția în care ne simțim bine și chiar și șoldurile noastre se simt relaxate. And also breathe. Și bineînțeles, cel mai important, respirația. Now please find your stomach Găsiți-vă acum, duceți atenția în stomac and relax it. și relaxați-l And breathe with your stomach. și respirați, da, și cu diafragma. Now find your back and your backbone. Și încercați să simțiți spatele și coloana vertebrală. Explore it. Încercați să simțiți realmente spatele. See if your backbone is happy. Observați dacă e relaxat, Maybe it has some pain. dacă are o durere, Maybe it is tired. poate e obosit And tell it that this is okay now. și spuneți că e ok. That you will take care of him O să later. aveți grijă, dar mai târziu. And try to find the best position for your back and your spine. Your Încercați spine. să găsiți și poziția perfectă pentru coloana vertebrală, să vă simțiți relaxați. To feel that your spine is happy. Să simțiți coloana vertebrală fericită. Then find your shoulders. Și umerii la fel. You may raise them a little bit and then let them drop. Doriți să ridicați un picuț, lăsați să cadă, apoi să relaxați. Find the best position for your shoulders. Căutați poziția perfectă pentru umerii voștri. Tell them you can rest now. Spuneți-le, acum poți să odihnești. You don't have to do too much work. Nu mai e de făcut nimic, nu trebuie să car nimic. I align my body so that you can rest. Îmi aliniez, îmi îndrept corpul în așa fel încât să te poți odihni. Now find your hands. Și duceți atenția în mâinile voastre. Your hands are clever. Mâinile sunt foarte deștepte. They do so many things for you. Fac foarte multe lucruri pentru noi. You can tell them thank you Le puteți spune mulțumesc for having these healthy hands which can do so much work for you. că avem aceste mâini deștepte care fac atât de multe lucruri pentru noi. Your two treasures Sunt practic cele două comori pe care le avem, with so much strength and gentleness in them. cu atât de multă putere, dar și blândețe în același timp, fragilitate. And let them just rest. They can hang on both sides of your body, just resting there. You can just move them a little bit. Let them just rest there on both sides of your body. Let them Lăsați-le drop. puțin să se odihnească, lăsați-le să se relaxeze, mișcați-le puțin să cadă pur și simplu. Then finally, find your neck. Și acum duceți atenția în gât. Oh, your neck is holding so much weight. Gâtul duce foarte multă greutate. The heaviness of your head. Greutatea capului nostru. So try to move your head gently, slightly, to find this best position for your neck. Încercați să-l mișcați puțin. Just a little bit, tiny movements, tiny movements. Mișcări ușoare care să își găsească iarăși gâtul, coloana vertebrală, And poziția perfectă. and center your neck in such position that your body is relaxed, but still you are standing straight. Și încercați să centrați cumva gâtul încât să fie și relaxat, în același timp să stea drept, puternic. You relax your throat and your trachea. Relaxați-vă gâtul, relaxați-vă corzile vocale, trahea, And then find your head. și găsiți-vă acum atenția în cap. Let the jaw relax. Să se relaxeze gâtul, capul, Relax your face relaxați-vă mușchii feței, and the back of your head. ceafa. Find this best position for your head. Căutați poziția cea mai bună pentru cap. Becoming more and more centered. Deveniți tot mai atenți și mai prezenți în voi înșivă. Relaxed, but holding your body straight. Relaxați și totuși prezenți în corpul nostru. And now find this sweet place behind your eyes. Și căutați locul acela cu atenția în spatele ochilor. This is also your space. Și e tot spațiul nostru și acolo. This is your own space. E spațiul nostru intim. Relax it. Relaxați. And then try to sense the space in front of you. Și
Și încercați să simțiți acum spațiul din fața voastră. Just in front of you, if you would be going, you would make a step forward, but now just stay there. And just all the space in front of you. Încercați să conștientizați spațiul din fața voastră. Dacă ar fi să facem un pas, nu facem, dar dacă ar fi să-l simțim. And try to feel that this is your personal space in front of you, outside of your body. Și să-l simțiți că este propriul vostru spațiu, energia voastră, cercul de energie personal. This is your space. Asta e spațiul nostru. No one can take it away from you. Nimeni nu-l poate lua de la noi. Just feel it. Și să încercăm să-l simțim. It can be very big, it can be very small. Poate să fie mic sau poate să fie mare. Just research how much space you have in front of you, which is your personal space. Încercați să simțiți care e spațiul vostru de jur împrejur și, de fapt, cât de mult ne simțim noi confortabil în jurul nostru. Try to make it a little bit bigger if you like. Dacă See, simțiți că e mic, încercați să-l extindeți puțin, dacă vreți. this is your space. Asta e spațiul nostru. Now try to sense the space on the right side of you. Simțiți acum spațiul în partea dreaptă a voastră. Yes, you will discover that there is someone standing there. E cineva acolo care stă lângă noi. But despite all, there is your personal space. Dar în ciuda tuturor, el este spațiul vostru intim. And even if there is someone standing there, feel that on the right side of you, you have enough space. Și chiar dacă e cineva foarte aproape și îl simțiți, încercați să conștientizați că există spațiu pe al vostru și aveți îndeajuns. This is your space. Asta e spațiul nostru. Now find the space on the left side of you. Acum aduceți atenția în stânga voastră și încercați să găsiți spațiul respectiv. There is also someone standing there. Și acolo e cineva care stă. But this is also your personal space. Dar cu toate acestea este și spațiul vostru personal. Feel it. Simțiți-l. This is yours. E al vostru. Nobody can take it away from Și you. nimeni nu-l poate lua de la voi. It is always with you. Și întotdeauna cu voi. And now, please try to feel the space behind you. Acum încercați să simțiți spațiul din spatele vostru. There is space behind you. Este și acolo spațiu. It's going further away than your back and your body. Merge mai mult decât e spatele în sine. It is bigger than your body. E mult mai mare. Sometimes it may feel very small, Uneori îl simțim foarte, foarte aproape de noi. but then remind yourself that there is space behind your back, behind your hind side of the legs, and this is your own space. Dar trebuie să ne reamintim mereu că există un spațiu al nostru care este și în spatele nostru și care este al nostru. Like a safe, soft pillow, Ca o pernă moale și confortabilă, which secures you, care ne dă siguranță which protects you from the back. și ne protejează în spate. You are protected. Suntem protejați. You are safe. Suntem în siguranță. And now try to feel the space all around you, in front, on the left, on the right, and back. Și acum încercați să simțiți tot spațiul acesta de jur împrejurul nostru. În față, în spate, în stânga, în dreapta. Like a shiny or whatever, just like a ball or a ball around you. Ca un cer, ca un glob de jur împrejurul nostru. Like a sphere. Exact, ca o sferă. This is your own space. Asta este propriul nostru spațiu. It is yours. E al nostru. No one can take it away from Și you. nimeni nu îl poate lua de la noi. This is safe. Asta înseamnă siguranță. Feel it. Simțiți-l. Take it back. Luați-l cu voi. This is only yours. E numai al vostru. And when you are ready, you can open your eyes. Și când sunteți pregătiți, puteți să vă deschideți But ochii. stand the way you stand now. Just open your eyes. Stați unde stați voi, doar And deschideți ochii. please gently look around at other people. Și Gently. uitați-vă cu blândețe la cei din jurul vostru. Do you see the difference? Simțiți o diferență? If I could take a photograph of you before and after, you would see that you have become taller. Dacă v-aș face fotografie înainte și după acest exercițiu, v-aș spune că sunteți mult mai înalți. A few centimeters Și tu, taller. Ioana. Câțiva centimetri mai înalți. And now please keep this fear around you. Keep it with your eyes open.
Încercați să țineți sfera asta, spațiul ăsta intim în jurul vostru, cu ochii deschiși. With your eyes open, keep the sphere around you Țineți-l while looking at other people. în timp ce vă uitați la ceilalți oameni. And while you see them, while you meet with their eyes, always keep the sphere around you. Și chiar atunci când facem contact vizual cu ceilalți, să păstrăm spațiul acesta personal. Like the wisdom of your body. Ca și cum ar fi înțelepciunea corpului nostru. And I would ask you to do the last thing in this exercise. Și acum ultimul lucru. We will now start moving in the same way, very randomly, moving in this space. O să facem iarăși mișcarea browniană, Without talking, meeting other people. fără să vorbim, doar să ne uităm la unii la alții. Look them in their eyes. You may smile, maybe you don't want to smile, then don't smile. Poate zâmbim, poate nu, e ok, e orice variantă, doar să ne uităm. But while you are moving and meeting other people, always keep the sphere, keep it there around you with your inner sense. Just keep it there with your attention. Dar pe când ne mișcăm, încercați să aveți conștiința prezenței noastre în spațiul acesta intim al nostru. And when I will give you the signal, we can stop. Și când ne dă semnalul, ne întoarcem iarăși. So please, let's move. Să pornim. Thank you. Let's come back, please. Thank you. Can anyone share what did you feel? Was there a difference before and after this exercise when you were walking and meeting other people? Impresie de cum s-a simțit? Unii vor să doarmă. But when you were meeting other people, did it feel somehow different when you were walking again? Ați simțit o diferență de cum v-ați uitat unii la ceilalți înainte și cum v-ați uitat acum? Mai liberă, independentă? I felt more connected. Connected with other people. Yes. Yeah? I think that before, I'll say it in Romanian, am simțit că înainte fiecare să-și vedea de treaba lui, întrebarea era ce o să se întâmple și acum suntem mult mai cu încredere în noi înșine și mai așezați, cumva. Adică era ok să ne uităm, dar aveam și spațiul nostru, dar era ok să și interacționăm. Nu? Mai puțin stres de neciocnit. Exact, da. A fost mai haotic. Exact. Thank you. You can do this exercise before going to meet the children in their classroom. Putem să facem acest exercițiu înainte de a intra la clasă. Because the smaller the children are, Căci pe cum copiii sunt mai mici, the more they actually want to see us, that we are big, pe atât de mult ei își doresc să ne vadă pe noi mari. that we as teachers, we are strong, we are big, we are present. Că suntem puternici, că suntem mari, din punct energetic vorbind, și suntem prezenți acolo. Children need this sense of security. Și ei au nevoie de acest simț al siguranței. Yes, sorry. That's exactly what I wanted to add when you asked us to share how the experience felt for thank us. you. That I felt somehow that my presence got stronger and that this presence was somehow feeling my body in a different way. Thank you so much. So keep this exercise if you like it. Maybe you didn't, but if you like it, you can always use it before going into the classroom. I've been working with teachers of kindergarten, and I got the feedback that when teachers started implementing this exercise every morning before they went to children, they were less burned out. Am făcut foarte mult acest tip de exercițiu, mai ales cu copii din grădiniță, pentru că, de fapt, copiii când sunt foarte mici, ei mănâncă foarte mult din energia noastră. They eat our energy, isn't it? The smaller as they are. Și de multe ori noi uităm ca și adulți să ne păstrăm cercul nostru de energie. Și acest tip de exercițiu l-a făcut foarte mult și i-a ajutat pe profesori din preșcolar să scape de foarte multe ori de burnout-ul, de super oboseală pe care o acumulau, uitând să fie atenți la ei înșiși. If you're walking in a busy street or going to a shopping mall, dacă mergeți printr-o stradă foarte, foarte aglomerată sau într-un mall, keep your sphere. Păstrați-vă sfera asta de energie. If you go to an important but unpleasant meeting, dacă mergeți la o întâlnire importantă, neplăcută, gen sau alte lucruri, keep your sphere. Păstrați-vă sfera.
Yes. And also with your family members. La fel și în contextul familial, de ce nu? Cooking food, dealing with everyday things. În timp ce vă ocupați de lucrurile cotidiene de casă. Remember about your space. Păstrați spațiul acesta. Chiar dacă omul e lângă tine, tu ai spațiul ăsta. Asta este de a avea o conștiință a faptului că l-ai. Yeah, it will help you to connect more with your wisdom of your body, with the wisdom of your soul. Vă ajută foarte mult ca să fiți conștienți de înțelepciunea corpului nostru și a ceea ce știm, a sufletului nostru, pentru că te simți, ai conștiința prezenței tale. Asta e. Thank you. Thank you. Now you can sit for a moment, please. Please do. Yes. So the next point that we're going to look at. Sitting like this. Yeah. So the next the next idea that we're going to look at is sinning. Oh, sorry, listening. Următorul lucru este ascultarea ca și proces. It's important to know what we should talk about. E important să știm despre ce vorbim, What stories we need to tell to children. ce povesti spunem copiilor, We have to listen carefully to their needs, să ascultăm nevoile lor, to their problems, problemele lor, their anxieties, anxietățile lor. and try to find the stories which really target this place. Și să încercăm să găsim acele povești care efectiv targetează, adică țintește la acestea. Now, for 2 last years, I've been doing an experiment. În ultimii 2 ani am făcut un experiment. Every time I had my own storytelling evening or event Ori de câte ori aveam un spectacol, o sesiune de povești in different countries, în orașe, țări diferite, and also lots of them in Estonia, nu numai în Estonia, Every dar și time- de acolo, I started with a question. mereu începea cu o întrebare. What should I tell you about? Despre ce ați vrea să vă povestesc? What do you want to listen about? Ce ați vrea să ascultați? Give me topics. Dați-mi idei, teme. And the answers were just amazing. And if you had, now we don't have time so much, but if you had a chance, what would you like me to tell you about? Acum nu avem timp, dar dacă ar fi să vă întreb ce povești ați vrea să ascultați din partea ei, If you could choose among anything. dacă ați alege vreo temă, care ar fi? Wisdom, whales, peace, love. Înțelepciune, Hope. iubire, Thank you. speranță. Thank you. Now, many years ago in Colombia, I heard the answer, tell us about safety. În Columbia a ascultat un răspuns, spune despre siguranță. 2 years ago in Turkey, the most popular answer was, tell us about freedom. Acum 2 ani în Turcia răspunsul era spune ceva despre libertate. I also asked this question when I did my storytelling event in Morocco and the festival where we met. Și la fel a făcut și în Maroco în festival acum 2 ani. And there was a man, a bearded man, who looked really like you, Ovid. Și era un om așa bărbos ca tine, Ovi. Yeah, but he was one of the Amazigh people, the local people of the Era desert, unul din un localnic wearing a blue turban, cu un turban albastru în cap, exactly of the color of your beautiful blue scarf that you're la fel wearing. ca și șerpa ta albastră. And he told me, tell us about women who decide for themselves. Și el a zis, un bărbat, spune despre femei care decid pentru ele însele. That was Morocco. Asta e Maroco. And in Estonia, there are 2 answers that I get most often. Și în Estonia de obicei are 2 răspunsuri, cel mai des. Tell us about happiness Vorbește despre fericire and tell us about time. și despre timp. When you have enough time, when we have enough time. Când avem timp îndeajuns. Because there is what people want to listen about the things that they are lacking. Oamenii au nevoie să asculte sănătate despre lucrurile care le lipsesc. And we have to listen what our children are lacking, what our students, what we could tell them to give them more power, what they need. Și așa, întrebând copiii, de fapt ne dăm seama de ce duc ei lipsă. Așa le putem să dăm prin povești ceea ce ei au nevoie ca să simtă puternici, să aibă încredere în ei. Now you had enough rest sitting. Now please stand up. We'll do another exercise. And please form 5 groups of 4 people. So 4 people here, 4 people there, 4 people here, 4 people here, 4 people here. Și aici trebuie să mai veniți. Yeah. Come closer a little bit. Maybe someone can be here also. Spuneți aici un grup, fetele de aici. Try to stand more. You can be 5. You can be 5. Yes. Try to stand away from each other so that one group is very connected, but they are more far from the others. Grupați, dar între grupuri să fie spațiu mai clar. Dacă voi Can I invite you to move maybe to the center more so that they have space?
Keep close. The group. Very nice. Grupul mai strâns între voi, așa? Grup. And there. Now, this exercise Acest exercițiu This exercise is called Tibetan singing bowls. se numește bolurile tibetane muzicale. David usually uses them. Now, I think you don't have Și it. David le folosește, da. Now, every group is a singing bowl. Fiecare grup este în sine un bol muzical. And the bowl is making sound when the stick is going around along its edges. Știți bolul acela care ai un băț, da? Și îl duci așa de jur împrejurul bolului pe exterior, tot așa îl freci de bol și se creează un sunet. It makes one note. Face o singură notă. Can be any note, Poate să but fie just the orice one note. Dar e o notă. So now each of you group will be a singing bowl. Please stand really close like you do. No, it's okay, yeah. Choose one person who will be the stick. Alegeți unul dintre voi care să fie stick-ul. Maria, treci tu în grup. Now, yeah. Very good. Now the stick. Now look. Now the stick will make circular movements with his or her hand, like the circular movements. Stick-ul, adică bățul, da, va face așa cu palma ridicată în sus, mișcări circulare. And find a note, a tone. Și să găsească o notă. It can be any note, low or high. The others have to go along with this note and keep it. Ceilalți preiau nota și o țin. As long as stick stops. Iar când bățul se oprește. Yeah. But your exercise is to listen to what other bowls are playing, what other groups are playing. Sorry? Your exercise, your task is to listen to what other groups are playing. Dar sarcina este să ascultați ce notă cântă celelalte grupuri. And try to create a beautiful soundscape here so that it's not hectic. Încercați să fie în armonie, adică cumva să simțiți care e o notă mai sus, mai jos, încât să fim toate, să ne sincronizăm toate grupurile. You don't have to sing the same note. It can be something very different here, different there. Dar dacă ascultați, puteți să vă acordați la celelalte grupuri. It can be also pauses. Poate să fie pauze. So, any questions? No? Întrebări? Let's try it. Can you turn off the light, please? Yes. For this exercise. And let's start with quiet. Now all the others are really, really quiet. Now, please, one moment. Yeah. Sorry, any questions? Inside. Yeah, inside your group, someone will be going, and the others join with this note, and then you stop and listen. Yes. The stick determines the. Yeah, the stick determines the note. Yeah, chooses the note, and others come along. Now let's start with silence. Hai să începem cu puțină liniște. Whenever you're ready, you can start. Și când sunteți pregătiți, începem.
Thank you. Can you turn on the light? Thank you. Thank you. Now, this is a very interesting exercise that I learned in Sweden in the School of Intuitive Pedagogy. Asta e un joc pe care l-am făcut, l-am învățat din Suedia la o pedagogie de tip intuitiv. Where teachers often do this kind of singing bowl exercise. Unde profesorii fac foarte des cu elevii acest tip de exercițiu. And then sometimes someone starts to improvise a melody. Și uneori ea, învățătorul sau cineva începe să improvizeze o melodie. It teaches you to listen and to appreciate silence. În primul rând învață să ascultăm, să dezvoltăm ascultarea distributivă și să auzim liniștea. Thank you very much. Thank you. Now, please stay in your groups. Vă rog, rămâneți așa în grupuri. And let's now do a small soundscape. So within your group, please agree what kind of soundscape you would like to do. It can be anything, natural sounds or urban sounds, the sounds of like a particular place in the nature. Agree quietly what you're going to do, what kind of soundscape you're going to create. And then each group will perform. So they will do all the group will do the same sound. Separate. Each group will, now inside of each group they will same sound. Yes, same sound. Agree which kind of soundscape. It can be a farm. It can be a busy town. Fiecare grup alege să vă discute și alege un sunet pe care vrea să-l facă. Un sunet poate să fie de pădure, un sunet de la vânt, sunete de anything. Fenomene naturale, poate să fie, nu știu, sunet de oraș. And the others have to guess what it is. Și ceilalți trebuie să ghicească ce sunet au făcut. That's very simple. E foarte simplu. But please do so that every participant of the group does some sound. Dar faceți în așa fel încât să se audă, adică fiecare din echipă să facă un sunet, da? Că e de oraș, că e de la o fermă, de animale, că e o pădure, că e toate să fiecare să aibă ceva de făcut. Poate să fie în contexte diferite. Now, whoever is ready, did you have ideas? Dacă v-ați hotărât, puteți să ridicați mâna. No, different. You make different sounds, but from the same place. That help others guess what it is. Deci, fiecare grup alege să facă un sunet, adică fiecare din grup face un sunet, dar grupul în sine face realmente un sunet de un context, de o locație, de genul la o fermă de animale, pădurea, în oraș, marea și așa mai departe. În așa fel încât fiecare să aibă din grup different sounds, create a soundscape. Sunete diferite, dar împreună să fie un context anume. Now, are you ready? Suntem gata? Yeah, Ellen. Okay, yes. No, wait. Yes. No, wait. You will have everyone will perform separately, and the others will have to guess what this place is. Yeah. Okay. All right. Basically, this is what we have. I'm reversing back. Yeah. So, can we try it? Now, I think you were the first ones ready. They have to Choose one, please. choose one. Be mature. And now the others, please listen. Liniște, facem în fiecare grup și să ghiciți, da? Now this group is going to perform. Ei prezintă acum. Can you guess what it is? O fermă de The horses. Thank you. Unicorns. Yeah. All right. Who would like to go next? Okay. Yes, please. Please listen and try to guess what it is. So, any ideas? Sorry? The city, the traffic.
cars and traffic in city. Great, thank you. Thank you. Now your group. Now let's listen. Ascultăm grupul acesta acum. Mecanismul unui ceas. Nu? Era foarte mișto. Bună idee. Cooking. Cook in the kitchen. The kitchen. Thank you. Great. Now it's your turn. Pădure? Insect. Forest? Somewhere in the forest, but what do we do in the forest? Camping. Yeah. Camping in the forest. Wow. Okay, Some people see these sounds. You see, some people see them. Yes, thank you. And now your group. Trafic. In the city. Yeah. Cum zice? Da, când e ora de vârf. Rush hour, yes. Rush hour. Yeah, great. Thank you so much. Let's please take a seat for a moment. Now I have to wrap it up. Yes, yeah. Right. Yeah. Now I tried to animate soundscapes and landscapes. Deci, batul de reper în storytelling, da, este animarea diferitelor sunete care pot să fie ofertante într-o poveste. Try to find a song that you can sing. Încercați să găsiți un cântec pe care să-l cântați. It may be in the beginning of a story that you're going to tell. Asta e al cincilea punct, da? Să găsiți poate o cântare la început de You poveste. don't have to be a singer. Nu trebuie să fiți cântăreți. It can be a very simple lullaby. Poate să fie orice cântecel de leagăn, Something very, very simple. foarte simplu, Or it can be on the other side, very powerful. sau poate să fie foarte, foarte puternic. And you can also always use your body to do the percussion. One very simple rhythm that I've been using a lot with the children Și poate să fie o chestie pe care să o folosiți ca percuție a propriul corp. Pe care goes like this. Care e așa, neuric de genul ăsta. Picior, palmă, picior, palmă, picior, palmă. And you can sing so many things on top of this. Și pe ritmul ăsta puteți să cântați foarte multe lucruri. But usually I'm using this rhythm when I'm telling the stories about giants and trolls. E un ritm care duce spre... Yeah, something like this, yeah. Poate să fie povești care indică putere, animale puternice, situații puternice. I use some Native American songs with this rhythm. Cântece tradiționale africane sau americane. American, yeah. Like, whoa, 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 whoa. That's great. That's great. Now, think about the shape of your story. Gândiți-vă apoi la al șaselea punct, forma unei povești. Yeah, there are different shapes that we know. Fiecare poveste are o formă diferită. I particularly like the round shape. În mod special îi place forma rotundă. When you start with certain sounds, Când începi cu anumite sunete, let's say the birds, cum ar fi păsările, something, and then at the end of the story you will come back to the same sounds and you will bring back the birds, adică are o formă ciclică povestea și ne întoarcem la final la același sunet. even though they are not in the story. Chiar dacă ele nu apar în poveste, e o introducere și o finalizare a poveștii. Maybe they are triangular stories, Poate sunt triunghiulare and there are three main things happening in this story. și sunt trei puncte de reper în poveste. Maybe repetitions. Poate sunt repetițiile. Maybe you can bring them forward by some rhythm or song or sound. Aduceți din când în când în față prin ritmuri diferite sau melodii. Maybe your story has something like this shape. Sau poate varianta asta. So find your shape of your story. Așa că găsiți-vă forma poveștii, adică vizualizați povestea, cum vreți să o spuneți. And final thing here is spirit, Și al șaptelea punct este spiritul, because the shape should be filled with the spirit. pentru că forma aceasta trebuie să fie umplută de energie. So keep in mind, what is the spirit of your story?
Așa că țineți minte care este energia poveștii voastre. What could be the rhythm of your story? Ritmul, How can you live the story through your body? cum puteți să exprimați prin corpul vostru povestea. And always keep your sphere in mind. It will help you a lot. Nu uitați de sfera de cercul personal. How you can incorporate other students by maybe making some sounds, some soundscapes. Cum putem să includem ceilalți ascultând ce au nevoie și respectând punând sunetele respective. And using music and singing inside of your story. Și folosim, bineînțeles, cântatul, forma unei povești și energia care umple totul. Now, this is a very brief workshop, something that I could offer you. Thank you so much. And afterwards, if you're interested, you're welcome to look at instruments. You can ask questions. I can tell you something, how to use them. And maybe you would like to find something like this for your classes. One thing that I should also say, I really love finding natural instruments. Now I don't have them. For example, now in the autumn, I like to find branches with leaves. Deci, ideea este că puteți să folosiți instrumente muzicale din natură. De exemplu, acum toamna găsim crești de copaci cu frunze. Which makes Pentru că sound. se uscate, fac un sunet special. You don't have to buy your instruments. You can make them. Nu trebuie să vă cumpărați aceste instrumente, puteți să le faceți. You can put stones in a small bag. Puteți să puneți pietre într-o cutie, într-o geantă. You can experiment with some maybe seashells. Sau cu scoici, de exemplu, puteți să faceți lucrul acesta. Yeah. Ideea e că orice face sunet, creează atmosferă și poate să fie folosit în poveste. Yes. Thank you so much. Thank you very much, Polina. I will take pentru că este final de conferință și vreau să-i mulțumesc frumos și Polinei. Vreau să invit și pe ceilalți 3 povestitori care au ținut workshop-uri aici, așa că vă rog să o aplaudați pe Maia Bumberac din Ungaria. Te rog să vii, please come here. And David Hitfield din Marea Britanie. Please come. Exactly. And I will invite myself too. Thank you, Giorgi. Please come a bit closer so they can be in the center, so you can be in the center. Vreau să le mulțumesc din toată inima că au fost aici, că au împărtășit din experiența lor și Ioane, bineînțeles, care a făcut posibil toate astea. Vă mulțumim foarte mult, mulțumim celor de acasă care ne-au urmărit. Sper că ați avut și voi parte, sunt sigură, de măcar puțină energie și atmosferă plăcută care să ziceți data viitoare, bă, vreau să vin și eu la Arad. Pentru că eu cred că merită experiența aceasta și acum, în finalul acestui workshop, pentru că de seară va fi un alt tip de spectacol, vreau să le și înmânez câte o diplomă. You're rewarded for this part of the event, of the conference and the workshop with a diploma, so we can honor you and tell you in a very official way to certify that you've done changes for us. Cred că au făcut schimbări în viața fiecăruia și plecăm de aici mai bogați ca experiență și personală și profesională. O să rog frumos pe colega mea, Elena, să se uite în partea cealaltă în jos și să găsească diplomele. Thank you very much. So this is a diploma. We called it the storyteller and educator. Pentru că povestitorul are această valență de a fi un educator, un om care să transmită valori și să dezvolte aceste valori în cei din jurul său. Și asta poate să fie oricine dintre dumneavoastră, oricare ne urmărește acum, un povestitor, un dascăl. So this is for you. Thank you. Thank you very much, Polina. Maya Bumberac, thank you very much. And David Hitfield. Oh, thank you. Oh, thank you very much. Vă mulțumim foarte mult. Ne dăjdim să vă avem diseară. Cei care sunteți acum în alte părți decât în Arad sau în Timișoara, puteți să achiziționați acest spectacol care va fi de seară la Arad sau mâine seară la Timișoara. Mulțumim mult că ați fost cu noi și ne dăjdim că o să completați și formularul de feedback, să nu uitați. Ioana, dacă vrei să spui ceva acum în încheiere, după o muncă imensă pe care a făcut-o, habar n-aveți ce înseamnă să lucrați aici, să știți, sunt 3 calculatoare, erau 4 cred că înainte, se lucrează pe YouTube, se lucrează pe platforma de webcam, se lucrează pe toate rețelele de socializare la care toate fetele, echipa Ioanei răspund aici. Mulțumim frumos, Andrei, un om extraordinar. Vă rog să-l aplaudați pe Andrei, pe Elena,
pe Anca, Maria cu codițe acolo în spate. Mulțumesc frumos celelalte voluntare, mulțumesc Larisa, Ioana. Mulțumesc frumos, a fost un eveniment deosebit. Nădăjduim să... Mulțumesc frumos, a fost un eveniment deosebit. Mulțumesc frumos povestitorilor, voluntarilor, Georgianei în mod special, echipei de la Universitatea Aurel Vlaicu din Arad, sponsorilor noștri, Consiliul Județean, Centrul Cultural Județean Arad, Imotrus și prin Fundația Alber. Nădăjduim să fiți alături de noi și în continuare la evenimentele noastre. Vă salvați dacă doriți YouTube-ul nostru, Atelier de Cuvinte, pentru acolo postăm în fiecare miercuri o resursă, o poveste, o secvență dintr-un curs care vă este de folos în ceea ce privește arta povestirii și activitatea didactică. Vă mulțumim încă o dată, ținem aproape. Și eu vreau să mulțumesc cu Ivan înainte. Vreau să mulțumesc și voluntarilor povestitori de la Compania Națională Edu Story, Olimpia, Ovidiu și Ina, care au fost alături de noi. Mulțumim frumos! Și celor care s-au implicat, pentru că și Alina acum este, dar Alina ne-a ajutat foarte mult, Marini, să facă traducerea și Ioane, care va face în continuare. Mulțumim încă o dată. Așadar, ținem aproape, adeverințele le veți primi maxim 5 zile. Atenție, nu dați dezabonare, pentru că în felul ăsta nu vă intră resursele. Să știți că putem să venim în unitățile voastre școlare, atât în zona aceasta de vest a țării, cât și la nivel național, pentru că sunt povestitori din Compania Națională de Povestitori Edu Story care pot să vină să susțină spectacole, evenimente la dumneavoastră în unitatea școlară. Toate cele bune! Ne vedem de seară la spectacolul de storytelling show, Stories Night. Îl și înregistrăm video. Cine va dori să-l achiziționeze poate să intre pe shop-ul nostru de la Atelier de Cuvinte și să-l procure. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Uita!